te gândești la vacanță în rulotă, probabil îți imaginezi libertate. Imaginea aia în care pleci la drum fără un plan foarte strict și construiești planul pe parcurs. Sună simplu, dar când apare și un copil în ecuație, lucrurile devin puțin mai complicate. Spațiul devine mai mic, bagajele mai multe, iar activitățile care acasă durează câteva minute ajung să necesite puțină organizare. Așa că întrebarea este: cât de practică este viața în rulotă pentru o familie? Hai să vedem dacă dintr-o zi ca asta poate ieși ceva care chiar merită. Eu sunt Coma și ăsta este un nou episod din Fericirea în pixel. La prima vedere, rulota pare suficient de mare. Și chiar este. Până începi să trăiești efectiv în ea. Fiecare obiect are nevoie de locul lui. Fiecare mișcare trebuie gândită puțin. Iar dacă lași ceva unde nu trebuie, în câteva minute pare că nu mai există spațiu deloc. Orice activitate obișnuită devine un mic efort. Chiar și cafeaua pare o activitate de laborator. Trebuie să scoți lucruri, să muți lucruri, să faci loc, dar ciudat. Parcă tocmai asta îți dă un gust mai bun, pentru că nimic nu mai vine automat. Totul necesită puțină atenție, puțină răbdare. Și poate tocmai din cauza asta începi să apreciezi mai mult lucrurile simple. Există și momente mai puțin romantice, când trebuie făcută curățenie, când vremea nu ține cu tine, când ai nevoie de ceva și îți dai seama că este îngropat undeva sub alte 10 lucruri, sau când toată lumea se află în același spațiu foarte mic. Iar libertatea despre care se vorbește atât de des vine și ea cu limite. Cel puțin în România, nu prea poți să oprești unde ai chef. Locurile potrivite pentru campare sunt destul de limitate, iar camparea în afara lor poate veni cu propriile probleme. Așa că, de multe ori, libertatea înseamnă mai degrabă să alegi unde mergi din opțiunile disponibile, nu să te oprești unde vezi un peisaj frumos. După câteva zile am ajuns la o concluzie simplă. Viața în rulotă nu este neapărat mai ieftină. Nu este neapărat mai comodă. Și cu siguranță nu este mai ușoară. Este doar diferită. Te obligă să încetinești puțin și te face să observi cât de multe lucruri le considerăm normale, firești, în viața de zi cu zi. Merită? Uneori da, alteori nu. Depinde de vreme, depinde de loc, depinde de câtă răbdare ai în ziua respectivă. Dar tocmai asta face experiența interesantă. Este doar o altă modalitate de a călători și de a petrece timp împreună. Îți mulțumesc că ai ajuns până la final și aș aprecia tare mult un like și un subscribe din partea ta.